George, și asta e, asta e un episod pe un nou canal. Vreau să vă zic că acum sunt pe un cont cu hack. Dacă strângem 100 de like-uri și, la, și 5-6 abonați, o să vă arăt contul meu normal și o să vă arăt prima mea mitică la 382 de trofee. Da? Acum, nu știu cum facem, dar să strângem multe like-uri, asta aș vrea. Noi să ne jucăm acum pe Solo Showdown. Pardon. Hai să vedem. Hai de un mic. Solo și fake. Opa. Mamă, câte chesturi. Give me this. Mă vină un coar dacă tot te crezi mare și tare. Așa. Bău, ăsta are ceva cu mine. Bău, ăsta are ceva cu mine. Să ne fărăm cu mine într-un loc. Nastan. Am rămas cu un Shelly. Hello, Shelly. Boom. Boom, number one. Ok. Asta a fost un battle cu Frank. Acum, aș vrea să dau un battle cu Carl. Pentru că m-am zis că Carl e foarte bun pe, e foarte bun pe Showdown. O să vedeți în câteva momente de ce. De asta zic eu că Carl foarte bun. Carl este extrem de bun pe Showdown, fraților. Dacă nu este pe Skull Creek, mega chestul. Hei, tu n-ai de-a face cu mine. Hello. Dar de ce este foarte bun? Până acum am 12. Bună. Dă-mi astea. L-am făcut. Mai dăm un battle și după încă unul. Pentru că vreau ca episodul ăsta să fie un pic cam special. Cine avem noi aici? Ăsta este server privat. Așa. Nu știu de ce are față de Shelly, dar nu contează. Dăm play. Vedeți cât de bun este. Și am ales Ada animalul. Oxulinita. Thank you.
mult decât bun. Nu dacă așa am fi dat. Și acum o să mă jucăm cu cine avem noi aici. Bibi. Un prankier de Bibi și Bibi. Odată am câștigat-o cu o duo showdown cu Mortis. E primul meu duo showdown cu Mortis câștigat. Dar mai știu să joc cu Mortis. Deci bun. Cred că mi-au dat voce lui Ion. Cred că în 2020 ceva. Cred că o să-i dea voce mai mult ca așa. Deci la dole, deci trebuie să dea voce la aproape la toate cărțile. Cred. Nu știu care au voce și care n-au. Mă jucăm un match. După aia punem video. O să fac ceva special după aia. Doar dacă pe la 5-6 abonați și vreo câteva like-uri, nu prea. O să bun de pe bunicuța. Nu e bully. E o bully. Nu
Ah, tá maneiro. Tava no máximo com bull. Eita. Ei, deixa eu mudar o fio. Ok, eu sou a Fonzo Metro, lá que eu vou procurar o intervalo da Sinalagem, se eu quero assistir no Enalzinho da Tavitória.